Te trezești dimineața cu mușchii obosiți în zona maxilarului? Acest video este pentru tine. Bruxismul are o cauză multifactorială, adică el apare dintr-un cumul de factori: stres și anxietate. Corpul încearcă să elimine tensiunea acumulată prin încreștarea maxilarelor. Interferențele ocluzale. Atunci când dinții nu se ating corect, mușchii masticatori se tensionează. Ghidajele incorecte, atunci când mandibula alunecă în poziții greșite în mișcare. Problemele articulației temporomandibulare, când articulația nu este corect centrată. Sau obiceiuri posturale, când capul sau gâtul nu sunt poziționate corect, pot activa sau tensiona mușchii masticatori. În cele mai multe cazuri, bruxismul este o adaptare a corpului la stresul fizic și emoțional. Bruxismul nu trece de la sine. Dimpotrivă, tinde să se agraveze. Pe termen lung, poate duce la uzură dentară accentuată, retracții gingivale, hipersensibilitate accentuată sau fracturi dentare, disfuncție la nivelul articulației temporomandibulare sau dureri cronice de cap sau de gât. Tratamentul corect urmărește reducerea activității musculare, protejarea dinților și echilibrul funcțional.